Nu o să crezi ce urmează să zic, dar pot să-ți luminez toată casa cu 2000 de lei. Hai să dau câte o recomandare de lustră pentru fiecare cameră a casei tale. În dormitor, poate vrei să petrești timp ziua, să te aranjezi, sau seara să ai parte de un ambient romantic și plăcut, așa că pentru dormitor îți recomand o astfel de lampă LED, reglabilă pe temperatură și intensitate, care are de la lumină caldă, neutră, rece, absolut orice ai putea avea nevoie. Aceasta este la prețul de 385 de lei. Și să nu uit, dispune și de telecomandă prin care poți să-i reglezi intensitatea și temperatura. Pentru sufragerie vă prezint o lustră ceva mai elegantă, un model vintage, clasic, am păstrat tonurile aurii ca să se potrivească desigur toată casa și pe aceasta o găsim pe site-ul lightexpert.ro sau în showroom la 770 de lei. Pentru baie, desigur, avem nevoie de ceva cât mai practic ca să putem să ne facem rutina cât mai ușor, de aceea vă recomand o astfel de aplică, clasică, puternică ca intensitate, care este la prețul de 150 de lei. Iar în cele din urmă, pentru bucătărie, vă recomand o astfel de lustră modernă cu 4 abajururi din sticlă și, desigur, accentele aurii pe care le păstrăm în continuare. Iar pe aceasta o găsim la 435 de lei. Pentru că nici măcar n-am ajuns la suma de 2000 de lei, de restul vă mai puteți cumpăra alte lumini de accent, precum benzi LED sau diferite lămpi sau veioze. Eu zic că este un preț destul de accesibil, nu? Tu ce zici?